Da, mama, ai ajuns la Delnița? Auzi, vorbește frumos, că ești pe cameră, da? Cătălin era sora lui bunicu? Cine? Cătălin. Cătălin. Da, tanti Cati. Da, i-am găsit-o. Aia mare, care o zis că o dor toate numai gura, nu doare și mănâncă tot. O zis și ce gătește ea și ce aduc fetele și... Mânca, nu mai mănâncă, din 98 nu mai mănâncă. Da, mâncă. Bună dimineața, internet! Alex și... Iulia, pe motor aici. Suntem în Odorheiu Secuiesc dimineața asta. Ultima zi a retreat-ului, cu ghilimelele de rigoare, Alex pe motor, când ne-am întâlnit cu Gașca, cu parte din Gașca și comunitatea Alex pe motor aici și am ținut un weekend de pomină de 1 mai la Odorheiu Secuiesc. Și acum ne-ați prins pe picior de plecare din Odorheiu Secuiesc, o să facem o tură, întoarcerea mea la origini, dacă puteți să vă imaginați așa ceva, că și eu am origini, eu n-am apărut așa pur și simplu, m-am născut, vin și eu dintr-o familie, ca voi toți, de altfel, și eu ce fain e acoperișul ăla. Foarte. Da. Și fiind, deci, care-i povestea pe scurt? Bunicul pe motor, tata lui tata pe motor, se trage de aici din zona Harghitei, din Delnița, undeva lângă Miercurea Ciuc, unde eu n-am mai fost de peste 30 de ani, când eram ultima dată foarte, foarte mic, am ajuns ultima dată pe acolo. Și acum am zis, dacă tot suntem prin zona asta, hai să mergem acolo să vedem, că nu mai am nici cea mai mică idee ce familie mai am și ce neamuri mai am și dacă mai am neamuri acolo la Delnița de pe partea tatălui. Zic, mă bine, dacă suntem în zona asta Odorheiului Secuiesc, mergem în partea aia. Așa că astăzi avem un traseu pornind de aici, de la Odorheiul Secuiesc, spre Delnița, deci o să mergem spre est, înainte să mergem înapoi spre vest, spre Cluj-Napoca, Delnița, Sovata, Târgu Mureș, la Târgu Mureș o să ne suim pe autostradă și vrem să vedem ce găsim acolo în Delnița și după aia probabil să mâncăm undeva frumos de prânz. M-am gândit eu poate în Sovata, dacă o să ne fie foame, dacă nu, m-am gândit varianta de backup, să o duc pe Iulia la Târgu Mureș, la Burger King, unde tot ați văzut în clipurile anterioare că mergem noi să mâncăm, pentru că Iulia nu a fost niciodată acolo și întotdeauna a primit mâncare de acolo, dar la pachet și reîncălzită, practic. Traseul vi-l pun acum, pam, pam, pam. Dacă aveți ceva și voi de făcut și vreți să faceți din el, găsiți ca de obicei ruta întreagă pe apm.parteș.ro, să o descărcați și ce să zic. Hai, Iulia? Ce să zicem, drum bun să avem și să ne vedem imediat. Și asfalt uscat. Oh, ce frumos! Da, da, e foarte fain. Dar s-o și răcorit și eu nu mai am azi nici ismene, nici midlayer sus. Cam simt un pic cele 10 grade. Te cred. Da, noi bai, ne descurcăm. Avem porțiunea asta untoasă, teluroasă pe aici, care am văzut și pe hartă că e mai împădurită. Rest, după ce trecem de ea, pare că iar nu mai avem pădure și mergem numai în soare. Deci, it is nice. Să mi-am dat seama că e o seară cu ochelarii și cu viziera și că nu... Vezi nimic? Adică, ba da, văd foarte frumos, că e movuliu cu maro, văd foarte frumos, dar mă dor urechile fără rost, știi? Am înțeles. Că mi se proptesc acolo deasupra urechilor. Am înțeles, am înțeles. Oricum, ca viziera asta nu-i nimică. Asta fotocromaticată, Da. fotocromică, da, e mișto. Uite ce frumos e și partea aia. Am văzut! Dar ce frumos suntem aici! Doamne, ce frumos e Harghita! În câmpia asta. Vai, ce frumos pe aici! Da, da. Zi drept, te uiți după orși? Nu! Nu mă aștept să fie. Eu da. Că altfel nu puneau anunțul cu atenție la urși. Da, vreau să zic că nu mă aștept să fie Băile hemoroid. în perioada asta. Homorod. Homoroid. Te mai fost prin zona asta? Nu am mai fost, deci pe aici Nici chiar n-am mai fost. Nici eu nu cred. Sau poate...
Da, exact, sau. Știu că am fost în Sfântul Gheorghe, care e total în altă parte, deci nu pot să zic că așa. Dar Miercurea Ciuc, Sofata am fost, Pride am fost. S-ar putea să fi fost când făceam handbal. Știi că atunci mai vedeam, dar Da. parcă am fost totuși la Sfântul Gheorghe, că acolo am fost în cantonament și la Am Pride. înțeles. Deci. Eu am mai fost o singură dată la Delnița, exact aici, dar nu știu pe unde a fost, deci nu pot să-mi dau seama, dar acum au fost peste 30 de ani de atunci. Uite o căprioară, salut, cicule! Da, Salut, mami! nu pot. Îmi pare rău. Și mie. Doamne, păi dacă aș fi... Căprioară. Dacă... Doamne, ce frumos a fost, uite la noi, vine să plâng. Dacă aș fi eu șofer, Așa. eu m-aș duce efectiv cu 30 la oră ca să văd tot. Să văd oile, să văd vacile. Păi cam asta, da. Nu e chiar nevoie de 30 de ori la oră, dar asta e limita la care merg și eu acum ca să pot să mă uit la chestii, să mă și bucur de plimbare, știi? Da. Și ce puternic e vântul și de laterale. Păi da, dar nu știu, brazii nici nu se mișcă, da? Nu Da, se da. mișcă bradul cum se mișcă. Da, simt cum lovește de pe laterale. Mă, că aici ar fi mers unde ăsta. Asta e cerătoriu? Da, chiar mă, zici că ești în Austria, în Elveția. Da, și drumul e foarte bun și Da. e de frumos. Dacă n-ai munte cu brădet, ai câmpii așa întinsă, foarte frumos. Da, suntem într-o depresiune, îți dai seama. Că suntem înconjurate de orientale, în toate direcțiile. Ți-ai luat un sticker? Am stickere în Așa, ok, să le am pe toate aproape. să lăsăm unul. Că am să zic. dat și stickere weekendul ăsta și buff-uri la oameni. Am văzut. Că blonda cu Honda care e Jazz era cu baful la gât acum de dimineață. Da, da. Honda Jazz. Și păi așa ne ducem la... Poți să zic oare ești cu camera? Da, sunt cu camera. Ăsta cred că e cimitirul din sat, unde zis maică mea că găsim majoritatea familiei Bartiș. Hai să vedem. Da, uite, exact la cimitir mă duce. Hai să vedem. Vrei să Nu e pui ceva slujbă să deranjăm, nu? Nu. Oare putem intra, e deschis? Dar cum să nu poți? Scrie în maghiară și noi cum nu citim. Exact. This sign can stop me because I can't read. Hai, poftiți jos. Poftiți, domnișoară? Ce frumos. Deci suntem la Delnița. Cunoscută colocvial ca Delnița pe motor. De acum. Nu știu Cineva de acasă. Îmi cer scuze. de unde se intră. Uite aici, drăguțule. Da, e deschisă poarta? Da. Ok. Ai grijă la mașină? Dacă nu bați, nu primești. Stai așa să o mut pe Bela mai un pic mai din drum. Nu mi s-a închis cricul, nu? Că tu-l vezi. Nu, ți s-a închis. Așa. Ziua? Iară, poți să rămână. Dragi. Uite, pe ăștia trebuie să întrebăm dacă știu de cineva. Unde-i sticul? Pune sticul pe camera, pe stick, te rog. Doamne, ce amuzant. A? Ce amuzant. Ce? Fi reclamat. Nu poate. Da. Vezi unde spui microfonul, că înregistrăm și...
Se poate? Da, am bătut. Pus acasă. Am luat un sticker să pui. Pe mormintele străbunilor mei? Nu, cum stai și caută. Ia să vedem. Divite et impera. Vezi că eu nu te mai aud. Că ți-ai dat jos casca dacă... Camera... Ai văzut? Da. Uite! Bartiș Iosef. Ghecu Ianoș. Covaci. Mai vezi, Bartiș? Deocamdată numai pe tine. Covaci. Uite, Silvester Ulop, Bartiș. Gașpar. Auzi? Ai găsit? Silvester Bartiș. Cum? Silvester Stai. Bartiș. Ia la aici, săracul. A, uite. Ce-ți găsesc neamurile? Bartiș Silvester. Mai avem un Bartiș Silvester la Dorna. Serios? Păi, noi Silvester, pisicul alor mei. Și ăla e tot Silvester. 89. Asta i-a pus numele. Poftim? Da-da-da, Da. da-da-da. Am mai găsit? Cum îl cheamă? Imre trăiește. Hei, și și-a făcut deja mormântul. Auzi? Am auzit și deja și-a făcut mormântul. Catalin. Asta a fost sora lui bunica. Serios? Da. Cătălin a fost sora lui bunicul, eu așa știu. Da, mama, ai ajuns la Denița? Auzi, vorbește frumos că ești pe cameră, da? Cătălin era sora lui bunicul? Cine? Cătălin. Cătălin. Da, tanti Cati. Da, am găsit-o. Aia mare, care o zis că o dor toate numai gura, nu doare și mănâncă tot. O zis și ce gătește ea și ce aduc fetele și... Mânca, nu mai mănâncă, din 98 nu mai mănâncă. Da, mânca. Știi că noi am văzut-o Ea era, nu? înainte de a muri, da, care mânca pâine neagră cu slănină prăjită pe grân. Am înțeles, da, asta explică și colesterolul meu genetic. Dar, Din partea măstată. da, avem un Imre care trăiește. Știu, cred că e un văr de-a lui tata Imre. Trăiește, că suntem lângă mormântul lui și n-are data morții. Da, data morții, da. Care e lângă un Damocos care a murit în 79. Asta nu mai știu. Deci știu de Cati, știu de Erzsébet sau nu știu cum. Știu de... Sunt mulți, deci chiar sunt mulți aici în cimitir. Silvester. Sunt mulți în cimitir, da. Da, dar se pare că mai și cel puțin Imre trăiește. Alo, Da, bărbătosul. știi cu cine îs? Cu cine? Cu cine m-am întâlnit? Cu cine? Cu mătușa ta Cătălin. Cu? Mătușa ta Cătălin. Care Cătălin? Sora lui bunicu. Du-te, dar unde ai întâlnit cu el? Aici în cimitir. Să nu-mi spui că ești la Dianița. Îs lângă Bartiș Imre, lângă Bartiș Cătălin, lângă Bartiș Damocos. Domocos. Și ce Bartiș am mai găsit aici? Silvester. Da, dar Bartiș Silvester, celălalt Silvester, după care l-ați botezat pe Silvester de la Dorna. Am găsit unul de un Silvester, Bartiș Silvester aici. Da, păi familie mare. Dar unde ești? În Dianița? În Dianița, la cimitir. Doamne, dar nații, vezi, Ignați. Păi ne uităm, am găsit Imre, Ignați. dar Imre trăiește. Imre, da, Imre e tata lui, e sora, e cumnatul lui tata meu. Cumnatul lui bunicu? Cumnatul lui bunicu, da. Că au fost căsătorit cu Iren și ea trăiește. Da. Trăiesc amândoi. Că n-au data morții pe mormânt.
Bine, hai că noi mergem să dăm o tură de sat. O să spunem dacă mai găsim pe cineva și în viață. Păi dacă găsești, vezi că-ți Piștoș, Ondriș, Piștoș unde? acolo de Bortiș. Așa? Dar toți îți Bortiș, nu? Da, da. Na, bun. Dacă întregi de Bortiș, te trimite și ai să o găsești pe nevasta lui Ișvan, Așa? să-i spui că ești Ianoș fi om, că ei nu știu eu cum să spune pe ungurește. Lasă că am telefonul, nu-i problemă. Să-i găsesc eu, că mă descurc să comunic. Numai să-i găsim. Bun, hai să mai dăm o tură să vedem. Am văzut două femei acolo, să mergem să văd la ce mormânt merg ele și dacă cumva merg la un mormânt cu barte și pe ele să ne întrebăm. Dar măcar știu o treabă, că maică mi avea dreptate. 90% din familie îi aici, deci am găsit-o foarte ușor. Să vedem acum, să dăm o tură de sat, poate găsim și ceilalți 10% care ori mai fi. Că verișorii taică-mici, că doi dintre ei au ceva hergherie pe aici. Zic. Dar deocamdată e foarte frumos. Da, e un sat foarte frumos. Dau din cap bună ziua. Sper că datul din cap e la fel și în română și în maghiară. Ce căpcăun ești. Sus. Te uiți și după mașini cu numărul bar de înmatriculare. Uite, genul ăsta, BRR, dar e pe aproape, dar nu-i ce trebuie. Păi nu poți să știi. Oamenii ăștia și familia lui bunicii meu s-au născut în Imperiul Austro-Ungar, după aia au fost români, după aia unguri, după aia români iar. Deci nu vreți să știți întreaga povestea lui bunicul meu, cum și-au bătut comuniștii joc de el. Că bunicul meu a terminat Academia de Ofițeri de Armată de la Budapesta și a fost ofițer în armata austro-ungară și a luptat mult timp cu ruși, a fost 4 ani prizonier în Astrahan, în Rusia, a trecut, avea niște povesti superbe bunicul meu. A trecut Volga înghețată în noaptea de Crăciun, cât a fost împrizonierat, cât l-a dus spre Astrahan, extraordinară viață. Și fiind ofițer și maghiar, când au venit comuniștii, ca să-l umilească practic, din ofițer în armată, l-au făcut subofițer în miliția română și l-au transferat de aici, din Secuime, de la Miercurea Ciuc, l-au transferat la Iacobeni, lângă Vatra Dornei. Asta numai așa, pentru de asta damage emoțional, ca să-l ducă departe de familie, să-l, cum să zic, denaționalizeze de originea lui maghiară. Na, știți, că rușii și comuniștii nu au făcut absolut nimic bun pe lumea asta. Și bunica mea, dacă tot vorbim, era română-ucraineancă de lângă Cernăuți. Și a fost în al doilea război, a fost, sau după al doilea război, nu știu exact când, refugiată, o luat-o nemții, o luat-o naziștii când s-au retras nemții din Ucraina, din partea aia, o luat-o și o luat-o refugiată în Germania, pentru că zicea bunica mea, că nemții cât erau ei de rău și știai cât îți de răi naziștii, ei se purtau frumos. Soldații se purtau frumos cu femeile, cu fetele, cu nu știu ce. Dacă nu au auzit că vin rușii, le-au luat pentru că știau, le-au luat în Germania pe femei, pentru că știau că rușii îs dezastru, violează și omoară tot, absolut tot ce prind. Și din cauza asta și bunica mea a fost luată în Germania ca refugiată 1 sau 2 ani de zile, nu mă știu exact cât, dar cred că 2. Și după aia s-a întors la ea cu familia, unde era acolo lângă Cernăuți, și după aia a venit într-un final în România, tot acolo în zona Dornilor. Poveste complicată de familie, foarte complicată familia. Vă dați seama ce bine se mănâncă la Alex în familie. Da, întotdeauna o să mânca bine. Bine, de asta suntem și toată familia graș. Și aia e adevărat. Da, ăsta a fost satul Delnița, n-am mai oprit să vorbim cu nimeni.
Noi acum o să luăm încetuțul spre Târgu Mureș și am crezut că drumul avem o opțiune de mers pe la Sovata, dar pe la Sovata ocolim mult, așa că o să ne Gheorgheni Sovata practic, ocolim mult și așa avem mult. Acum avem 150 de km până la Târgu Mureș și încă 100 și ceva de la Târgu Mureș la Cluj. Așa că momentan punem pauză, ne întoarcem pe același drum pe care am venit, intrăm prin Odorheiu Secuiesc și după aia Odorheiu Secuiesc, Târgu Mureș, autostradă Cluj-Napoca. Vă las acum să reflectați la întreaga poveste sau cât ați aflat din povestea familiei Bartiș. Hai, asfaltul. Familie pe motor. Asfaltul scaț avem. Frumos? Ar merge cu casca asta. Cum? Cum ar merge cu casca asta? Eu le-au văzut acum S1000 XR-ul și o scrie frumos și cum ar merge cu casca asta. Da. Frumos, da. 4 în linie. Motor sport adevărat, adică noi suntem acum, unde suntem? Lângă Pride. A? Da, corect. Noi suntem, am trecut de Pride, suntem lângă Sovata. Am venit cu miciori până aici, frumos, am oprit acum să facem un pișulicu și să alimentăm și am cunoscut un cuplu drăguț de olandez care ne-a... Nu cred că era cuplu. A? Nu erau cuplu. Nu era cuplu? Da, un domn și o doamnă. A couple of. Care au admirat-o pe Bela și ne-au admirat motoarele. Vezi că eu nu mai pot să pe aici, stai așa, că acum o să apiu și zici: te-ai trezit, iubitul, te-ai trezit, frumosul, iubitul. Și am povestit că și el e motociclist și doamna și ea a zis că vrea să se bage la școală. El și-a văzut motocicleta și vrea să-și ia alta la anul și să vină cu motoarele în România. Ea zicea că acum au făcut 2 ore până acum. Da. Foarte drăguți. Foarte. Deci și le-ai trebuie dat să ieșim, fii atentă, stai un pic, trebuie să ieșim în dreapta. Dreapta ne întoarcem pe acolo și... Da, tu conduci, eu vin unde mă pui. Da, calculam, vorbeam cu voce tare. Calculam să știu ce am de făcut după ce ies. Poftiți sus. Cum se uită la noi olandezii? Da? Dar cine e? Dacă se uită. Da. Ia, stai că am uitat ceva. Ce ai? Am uitat ceva. Până asta. Așa. Mai ce drăguț cum stai și se uită la noi, iubiții. Dragi ții. Deci pe aici, pe undeva... Străinii și ceva fantastic cu... Da, sunt foarte drăguți pe aici, prin dreapta. Așa. Și... pe aici... complicat. Ok, gata, am înțeles. Și acum ne mai vorbim și tot ieșim tot în benzinărie. Dacă suntem în from. Dai sens giratoriu. Da, știu. Sau ieși... Ah, nu înțeles. Și acum ieșim în sensul girătoriu pe aici. Bun. Asta e, dragilor. Deci am trecut prin Pride, pe la margine, am trecut prin Odorheiu Secuiesc. Pornim și camera, că vorbim cu voi. Prin oraș. A fost foarte aglomerat, am mai pornit camerele. Și în Pride a fost foarte gol, am trecut pe lângă oraș. Și acum am trecut practic de intersecția care duce și la Sovata, dar noi mergem tot mai departe spre Târgu Mureș. Suntem noi pe ceva deal Polonic acum și avem virajat. Foarte frumos. Noi când am mai fost ultima dată pe aici era ceață, știi? Că... Nu am fost pe aici la dus. Bine, nu am fost pe aici. Nu, când am fost atunci în noiembrie, de ziua lui taică-tu la Sovata. Oare am fost pe aici?
Păi pe undeva trebuia să venim, știu că am Păi nu, fost... pe celălalt, că acum noi ne-am Da? făcut dreapta și am zis, hai totul să vedem. Și înainte era tot Târgu Mureș, dar unul era pe drum național, unul era pe drum european. Da. Și probabil ăla era drumul mai principal și asta e ceva scurtătură, cine știe. Sau poate pe aici am fost, nu mi-aduc aminte, iar ăsta și clar. Eu și ai mânzi, mâncuți inima ta. Uite ce mici, Doamne! Dacă mă băgam în șanțul ăsta din cauza că m-am uitat la ei, ar fi meritat 100%. 100%. Nu sunt mânzi. Zerței. Viței, da, vițeluși. Mulțumesc. Bun, am ajuns și la, Berking în Târgu Mureș. da, Berking, în Târgu Mureș. Am pus să mâncăm, stați așa, să arăt. Arăt pe meniu când nu venit că mâncarea. Da, am un clip de la începutul sezonului, eu mi-am luat șnițelul ăsta sănătos. Și tu ce ți-ai luat chicken? Mi-am luat chicken burger de data asta. Da. Și cam asta e tura noastră de azi. Mă bucur că am văzut, și cum să zic, semi-cimitirul familial, că nu chiar familie, dar foarte mulți din familie erau acolo. Mă bucur că am văzut Delnița, unde a crescut bunicul meu. Ce? Nu rău, decât și familia ta. Nu, dar mă gândesc cum ai formula. Foarte mult timp. În fine. Da, foarte mult bani și în cimitirul ăla. Și, na, cred că a fost o zi foarte reușită și am văzut și partea aia pe care m-am zis, n-am mai fost în 30 de ani. Nu? Și cum a fost plimbarea, zi tu? Foarte faină plimbarea. Da? Am prins și timp frumos. Da. Drumul cam palmă, eu n-am mai fost în zona asta, nu mi-amintesc, mai departe de Suvată și Pride să fi fost. E de mers, chiar e de mers. Da, și ne-am făcut și prietenii din Olanda, le-am dat stickere, le-am dat bafuri cu Alex pe motor. Măcar să știu că sunt doi olandezi care vor să-și ia la anul motociclete, iar care să aibă bafuri cu Alex pe motor, uite. Da. Asta. Mâncarea aici ne așteptăm să fie bună. Mai avem 2 ore de autostradă, aproape 2 ore de autostradă și am ajuns și noi acasă și încheiem weekendul ăsta. Bă, dragilor, dacă ați rămas până aici, vă mulțumim foarte frumos. Mai vreți zici ceva? Nu, stai. Nu? Nu. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumim foarte frumos. Dacă nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare o abonare. Un like, un share către prietenii voștri, un coment cu ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, ce așa. Și un membership. Dacă Membership, da. membri ai canalului. Dacă vreți să susțineți canalul și proiectul Alex Promotor în continuare, să ne vedem la fel de bine și la 6 ani de Alex Promotor și poate probabil cu dublu de abonați, sper, și 30.000, poate chiar mai mulți. Da, puteți folosi butonul de membership sau de join, link-ul de membership sau de join de sub și un buton de hype ajută și la algoritmul. Și până data viitoare, nu uitați să fiți buni cu voi. Să fiți buni unii cu alții și asfaltul și asfaltul scat. Dar cred că suntem cam obosiți de acum. Un pic, da. Da. Pentru noi începe o lună de forță lună mai. Weekendul viitor, Iulia e la maraton. Eu sunt la cursul de enduro cu Wild Ride Tours de la Sibiu și după aia plecăm 2 săptămâni în